ieșiți-lor! Plecă de aici! Vrei dictatura Parlamentului? N-am înțeles. Ce vrei? Dictatura asta? Suntem sub dictatura Parlamentului? Schimbare! Nu manipulare! Schimbare! Nu manipulare! Eu una nu doresc anticipate, deoarece populația încă nu este pregătită să aibă liderii pe care îi dorește. Populația încă se pregătește, populația încă deschide ochii să vadă ce se întâmplă în țara asta. Așa că dacă vor fi acum anticipate, vor promova tot oameni de-ai lor. Asta e părerea mea. Jos Iohannis, curățenie generală! El nu-i corupt! Corupție ce vrem? Dacă el nu-i corupt! Ce vrem așa de corupție? La ce la noi tineretul care suntem? Ăsta e corupt! Iohannis e corupt! Iohannis! Iohannis e corupt! Nu mă brusca pe mine că n-ai tu dreptul, da? Sunt un cetățean, vorbesc în numele meu. Da? Nu mă brusca tu pe mine. Apar n-ai tu istorie. Comunistule! Și dale! 50 de milioane! Ce ai cu omul? Cu cine ești tu? Cu Iohannis? Strică pentru Iohannis, cine te ține? Te împiedică el? Pe ce mănâncă trebuie țara asta să construim? Atunci să plece Iohannis! Să ducă la acolo tot la Cotroceni. Ne luptăm cu ei, nu cu noi! Da, vreți să vină cu Ne luptăm cu ei, nu cu noi! Ne luptăm cu ei, nu cu noi! Da, cu ei! Corect! Corect! DV5, asta, bă, asta este, bă! Cu ei ne luptăm, nu cu noi! Nu cu noi! El face parte din grupul nostru! Să ne înțelegem! Vorbește că ne-am săturat de poze! Vorbiți tare! Nu vă mai împingeți! Ține ce ai de gând! Domnul președinte, vă votați neapărat! Vrem 300, nu 600! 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 Poate ne auzi acum, nu ne trebuie delegați! Azi o portavoce să vorbesc! Dai o portavoce! Dați-i o portavoce! Dai o portavoce! Rușine să vă fie! Rușine! Rușine! Rușine să vă fie! Rușine! Rușine! Rușine să vă fie! Fără imunitate! Fără imunitate! Hai, lasă-le! Alo, niciun Iohannis! Rușine! Să facă ceva să vezi! Mai bine țigați Iohannis! Iohannis! Noi suntem de partea ta! Stai pe loc și vorbește cu noi, bă! Rușine! Rușine! Rușine să vă fie! Am ceva cu sănătatea, bă, cu educația, bă! Toate partidele, aceeași mizerie! Toate partidele, aceeași mizerie! Toate partidele, aceeași mizerie! Colectiv! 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 Colectiv!
tot. De ce împingeți? Băi, de ce împingeți, băi? Da, bineînțeles. Dar civilizat nu mai împingeți. A ținut abdicarea regelui Mihai cu Republica Sovietică! Aceeași mizerie! Toate partidele! Aceeași mizerie! Uite cum acoperă! Dați-mi nume, vă rog! Sunt românul din stradă! Da, nu ai nevoie de... Mă numesc Carmen Neagoie! Eu și cu plăcere! Ne vrem viitorul înapoi, Luciane! Atenție la instigatori! A venit Hartii! Hartii! Atenție la guvernare că voi avea 40% din pensie! 90% din salarii! Hartii! A venit Hartii! Apărește-mi de bine! Dați portavoce! Dați portavoce! Dați portavoce! Dați portavoce! Unde e alba care de bada pentru tine să vorbească? Hai că pleacă acum, să ducem unde are export, așa pleacă. Să ducem o cineva. Dați-vă dacă nu pot pentru ce am venit pe ce are să E normal să și poți să colectiv, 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 colectiv. Unde-te bicicleta? Poporul m-a ales! Oamenii m-a ales, poporul m-a ales! Nu m-a ales guvernul și partidul! Domnul președinte! Demisia! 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 Demisia trădătorilor! Ne-ați vândut tot! Ați vândut toată țara! Corupția ucide! Corupția ucide! Corupția ucide! Corupția ucide! Demisia dorare! Dați-i portavoce! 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 Gază ce putea pe cap! Hai în piață, mă, nu mai plecați! Unde vă este sabia? Sunteți un sclav de 2 lei și nu, am fost în piață de 25 de ani. Ați fost un sclav și al lui Brucan, ați fost un sclav și al lui Brucan, sunteți un sclav al celor care au prăduit această țară. Este suficient? Aveți un nume? Nume este strada și colectiv. Ba da, sunteți un sclav. V-a pus Năstase sabia, v-a pus sabia pe umăr. Sunteți un sclav de 2 lei. Aia este. Plecați de aici, că păcăliți pe acești copii. Nu sunteți sclavi, sunteți un sclav al lui Năstase. Năstase a furat această țară pentru care a luat pușcărie. Și veniți aici. V-a pus sabia pe umăr, asta v-a pus. Asta v-a pus-o. La el acasă v-a pus sabia pe umăr.
Este în strada și veți arunca de acești copii. Veți arunca de acești copii. Ce vrem noi? Dizolvarea Parlamentului. Dizolvarea Parlamentului și alegeri noi. Alegeri noi. Asta vrem. El este. Da, ați fost un servitor al unui state. În România a fost luat în 25 de ani de 1500 de miliarde. De 1500 de miliarde. Este singurul care nu are legitimitate. Dacă nu vorbim civilizat, am venit degeaba. Trebuie un guvern de tehnocrați. Domnul, mă ascultați? Am votat un laș. Domnul Lucian. În toate orașele este același sentiment. Domnul Lucian. Domnul Lucian. Domnul Lucian. Domnul Lucian. Domnul Lucian. Domnul Lucian, vreți să mă ascultați puțin? Domnul Mănuță. Domnul militați ca Mândruță. militați ca să dați jos Parlamentul. Nu e posibil. Ascultă-mă. Nu e posibil să nu o Constituție până de ce? Cel mai important este ca oamenii să poată să-și voteze singuri. Asta e cel mai important lucru, că altfel venim și răgușim degeaba. O nouă Constituție. Asta se poate face. Un guvern de tehnocrați și la presiunea opiniei publice să se voteze niște legi din regim de urgență, absolut în regim de urgență, care să asigure transparență în ceea ce se face, ce se face cu banii noștri. Confiscarea averilor, domnul, confiscarea averilor, să fie clar, dacă se confiscă averile, eu vă dau cuvântul meu de onoare, toată țara va trăi și pensionarii și tot extraordinar. Eu vă garantez pe cuvântul meu, dacă se confiscă, dacă nu, nu râde, că Mândruță. Domnul Mândruță, ce credeți dumneavoastră despre mitingurile astea? Că e o nebunie totală ce se întâmplă acum. Dar mi se pare normal, mi se ceară ca președintele ăsta a oamenilor vis-a-vis de Parlament, care 20 de ani de zile a dezamăgit populația României. Eu nu am venit decât să filmez ce se întâmplă. Dar nu aveți sentimente. Am sentimente. Le-ați lăsat la bicicletă. Lăsați. Bine, nu.